Mai iau o guriță și atât. Că e prea bun. Gata, n-am voie mai mult, trebuie să ne păstrăm. Mai mult, mai mâncăm și mâine. Vă salut cu mare drag! Eu sunt Abi, iar voi sunteți din nou musafiri în bucătăria mea. Am câteva fructe pe care le ador, iar merele se află printre acestea. Îmi plac proaspete, coapte, în aluat, în tarte, plăcinte și, de ce nu, în tort, pentru că astăzi vom face un minunat tort de mere. La noi în casă foarte rar nu găsești mere în fructieră, așa că azi am să le iau și am să le pun în valoare într-un minunat tort de mere. Mama ne pregătea de multe ori acest tort când eram copii, după care am învățat și noi să-l preparăm. Tot copii fiind, chiar mi-aduc aminte că îl pregăteam fără ca mama să știe, iar când venea acasă avea parte de o surpriză plăcută. Știu că mulți se sperie de gândul de a pregăti un tort pentru că este greu de făcut, durează mult și le e teamă că nu va ieși bine, iar cei care îl vor degusta nu îl vor aprecia. Dar haideți să pornim la treabă și veți vedea că acesta este chiar ușor de pregătit. Pentru această rețetă am folosit 6 mere, 6 ouă, 6 linguri zahăr, 6 linguri făină, 6 linguri ulei, 6 linguri apă, 2 plicuri zahăr vanilat, un plic praf de copt, o lingură esență de rom, o lingură esență de vanilie și un cup de unt. Pentru caramel am folosit 6 linguri de zahăr. Pentru sirop am folosit 70 grame zahăr, 300 ml apă și o lingură esență de rom, iar pentru umplut gem de caise. Am ales un vas cu diametrul de 24 de cm și 14 în înălțime. Este un pic cam înaltă cratița mea, însă nu ne strică acest aspect, în care vom carameliza zahărul. Punem cratița pe foc, adăugăm zahărul și lăsăm la foc mic până când acesta se topește. Trebuie să aveți grijă să nu se ardă. Amestecăm cu spatula din când în când până când zahărul este topit complet. Când zahărul este complet topit, îl întindem cu grijă și pe margini, învârtind oala. Trebuie să îmbrăcăm și marginile în zahăr. Nu știu dacă se vede așa acolo bine. Încerc să rotesc în așa fel încât să vezi ce fac eu aici. Se vede? Cât de cât. Pe măsură ce se răcește, el o să înceapă să pleznească, pocnească, face poc, poc, poc. Lăsăm cratița deoparte și ne ocupăm de mere. Aveți grijă că e fierbinte. Curățăm merele de coajă și interiorul acestora cu un dispozitiv special. Hai să vedem dacă iese unde trebuie. Cât de cât. Mai punem o dată. Nicio problemă. Umplem interiorul fiecărui măr cu gem, aproximativ o linguriță, așa. Și îl așezăm în cratiță. Mie îmi place foarte mult și mi se pare că se potrivește foarte bine gemul de caise. De aceea am folosit acest gem. Voi puteți să alegeți ce vă place. În interiorul merelor puteți adăuga nuci și alune. Punem cratița la cuptor la 180 de grade Celsius la programul cu ventilație sus și jos pentru 30 de minute sau până se înmoaie merele puțin. În timp ce merele se coc, noi ne ocupăm de pandișpan. Spargem ouăle într-un bol încăpător. Adăugăm zahărul și zahărul vanilat. Și mixăm până obținem o spumă pufoasă și aerată. Am să vă arăt cum o să arate la final, cum trebuie să arate la final. Este foarte important să avem un bol curat, fără urme de grăsime. Altfel, compoziția de ou și zahăr nu se va mixa cum trebuie și nu va crește. Cam așa arată la mine după 10 minute de mixat. Obținem o spumă așa, o cremă pufoasă, spumoasă, cu care putem să scriem foarte ușor. Ia uite. Și în care scrisul nu dispare atât de repede. Adăugăm esența de rom, esența de vanilie, apa și uleiul
și mai mixăm pentru 10 secunde. Adăugăm făina, praful de copt și sarea. Și puțin câte puțin cernem din făina aceasta. După care amestecăm cu spatula de jos în sus. Până se înglobează făina perfect în aluat. Aveți grijă că arde foarte tare. Ungem marginile cu un cub de unt. Și adăugăm pandișpanul. Punem din nou la cuptor la 180 de grade Celsius, la programul cu ventilație sus și jos, pentru alte aproximativ 30 de minute sau până se rămânește frumos deasupra și trece testul scobitorii. Cât timp se coace și pandișpanul, pregătim siropul. Punem într-o crăticioară apa și zahărul și punem pe foc. Lăsăm la fiert la foc mic aproximativ 10 minute sau până când siropul nostru se leagă. În siropul rece adăugăm esență de rom. Și este numai gata de a fi pus pe tort. Imediat scoatem și tortul. Gata! Să vedeți ce minunăție a ieșit! Oh, ce frumos s-a desprins de pe margine! Așa fierbinte cum este, însiropăm tortul. Cu grijă desprindem și marginile, care se desfac destul de ușor. Și acum e acum. Aveți grijă că arde, da? Tădădădăm. Da? Iar cu o mișcare super rapidă trebuie să-l întorc. După ce se răcește tortul, îl putem servi așa cum este sau îl putem îmbrăca în frișcă ori budincă. Este timpul să vă spun ce a ieșit. Deși știu că este o minunăție de tort, chiar dacă nu este el foarte arătos, hai că s-a ținut bine. Da, așa un pic. Cam așa arată. Mai iau o guriță și atât. Că e prea bun. Este perfect. Nu-i mai trebuie nimic. Este super aromat. Blatul s-a însiropat perfect. Îmi place. Gata, n-am voie mai mult. Trebuie să ne păstrăm mai mult, mai mâncăm și mâine. Dacă era Tami la gustat, nu mai rămânea nimic. Dar hai că nu mai vorbesc mult ca să nu mă audă să vină. V-am spus că este ușor de făcut și că va fi super gustos. Nu vă rămâne decât să-l pregătiți ca să vă convingeți. Dacă ați mai îmbogățit caietul vostru de rețete cu încă un preparat bun, dați un like și dacă nu te-ai abonat, apasă butonul de abonare și clopoțelul de notificări. Până data viitoare, nu uitați, mâncarea are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. La revedere! Nu știu cum să încep. Eu porni înregistrarea. Stai un pic! Ho, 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 ho. Mai am câteva bobițe. Bă, bobița, mi-ai zis că sunt gata să dai drumul. Gata. Acum, imediat. Mai sunt câteva. Punem cratița la cuptor. Aoleu, pucnește asta de nu se poate. Ce stai mă așa? Hai mă, hai!